Salutare, dragi privitori! Vă salut eu, Nicolae Josanu, și revista Acasă. Iată cu acest live exprompt, deci cât mai actual, să zicem, și să vă spun și eu niște păreri, eu știu, cred, preluate din societate, foarte discutate despre una din marile noastre probleme din acest rămă, cum zic eu. Și am să fiu foarte succint, deci pornesc de la aceea că am ascultat doi responsabili în atât de așteptatele reforme, mișcări, cât de cât în justiție. Deci două ieșiri în spațiu public, în sfârșit, a ministrul Litvinenko și doamna Drăgălin. Ca să dau doar două nume. Deci, cum? Hai să încep cu doamna Drăgălin. Vreau să încep cu, dacă vreți, cu niște niște complimente, eu știu. Doamna Drăgălin, am ascultat ieșirea, conferința de azi, ziceți cum vreți, parcă s-a mișcat puțin, hai ca să nu zic altfel. Până atunci ea ieșea și făcea niște declarații pe locuri foarte naive, banale, demagogice, care, mă rog, lumea reacționa cum reacționa. Iată, azi a ieșit și prima concluzie sau părerea mea. E bine, doamna Drăgălin, că măcar ieșiți. Pentru este o problemă mare aceste guvernări de incompetenți. Comunicarea. Comunicarea cu noi, cu toți, cu ce societatea, de cei care v-am ales, toți. Deci voi sunteți toți aleșii noștri, indiferent cum am votat. A tuturor, și președintele este a tuturor, și dumneavoastră, noi vă plătim din banii noștri. Domnul Drăgălin, asta a fost primul, să zic așa, prima concluzie, primul compliment. Bravo, a ieșit și chiar a început să vorbească cu mare curaj, dacă vreți. A încercat să spună niște, în sfârșit, niște păreri a dumneai ei, foarte dure pe alocuri, da, față de judecători, față de alți reprezentanți din justiție. Păi, cu toate că sunt acolo și niște apucături din astea, însă vedem, nu știu nimic, doamna Drăgălin, nu merg chestiile astea, este erită. Erită enorm, nu știu. Nu puteți să ascunde chestiile astea. Întrebările sunt persiste și la ele trebuie dat un răspuns. Despre celălalt, Litvinenko. Am postat și eu în spațiu public câteva, mă rog, replici, la fel preluate, vă regăsiți în aceste concluzii, replici, omăligă, într-un cuvânt, așa cum îmi place mie să spun lucrurilor pe nume, omăligă, mă ligă, în profunzime, la Lorena Bogza. Și Lorena Bogza, foarte enervată, se simțea calmă. Lorena Bogza a încercat să insiste, dar a insistat, dragă Lorena, mulțumim, Lorena. A fost ca niciodată foarte exigentă, dar ăsta Litvinenko, nu știu, o să vedem, întrebări la care spunea și jurnalista Lorena Bogza, un ministru trebuie să știe răspuns, să știe categoric răspunsul.
Nu știa, dragă. Una din întrebări, ca să le reproduc și eu, să zic așa, a Lorenii Bogza, una întrebările cele mai solicitate. Ce facem, domnilor miniștri, doamnă dragă guvernare, cu acești bandiți care încă îmblă și jubilează? Ecte, uitați-vă. Și nu-i secret, dragilor, nu-i secret. Ea aristează, îi ține o leacă dacă îi ține, îi dă drumul acasă și sunt liber. Uitați ce a făcut, ce a făcut Damir șmecherușeala. Damir care avea atâtea argumente că trebuie să fie închis. Ați văzut și pe timpul lui Plahotniu cât a făcut individul ăsta. Nu, el e eliberat, poftim. Eliberat. Atâtea investigații jurnaliști numai cu acest Damir. Atâtea materiale, atâtea argumente. Nu, dragă, uite, Litvinenko și nu poate face nimic. Da, nu știu, dar să vedem, iau. Caute, mai proaspăt, Topal. Eliberat, dragă. Iau-te, Filat. Da, și, nu, el e pățan de treabă, figurează. Dacă e vorba de Filat, figurează și raportul Kroll. Și pe sfârșit și-l au dromat și-l așa numit. No, ai, pșadeș. Uitați-vă ce o altă mostră. Dar nu mai zic de șor. Și de ăsta și râde penalul celălalt, și de acolo și râde de incompetenție ăștia. Râde Plahotniuc și jubilează, râde Haliuc așa, râde toți, Platon, toți cei care, pe de o parte, vă zic încă o dată, sunt atâtea argumente, verificați-le, încă o dată, sunt atâtea în raport și la Kroll, Kroll 1, Kroll 2, în raport și la comisii, condusă de, dacă nu mă înșel, de fosta deputată Inga Grigoriu, cu așa numită la undromat. În raportul comisiei de furtul miliardului a lui Slusari, fost vicepreședinte a Parlamentului. Cel puțin atât, tone de hârtie, hai să vorbesc la figurat. Nu, dragă, ei stau acolo și nu fac nimic. Și ăsta le ținem cu, nu știu, să vedem, dar du-te, omule, la pensie, ori mama naibii, du-te de acolo, că nu știu cum să-ți mai spun. Așa vă spun eu, lasă, băi, să vină pe altcineva. Lasă cineva de curaj și caracter, că de asta avem nevoie, mai ales în domeniul ăsta. De curaj și caracter, am văzut, hai să nu de ochi pe doamna asta, Drăgălin, a dat dovadă puțin de curaj și caracter azi. Nu știu, să nu de ochi. Dar acest Litvinenko, poftim, și mai este o chioche acolo care atâta rahat a făcut în justiție, o lese, ce? Șefa comisiei pe juridică, pe probleme juridice, așa mai departe, șede în Parlament și ați văzut încă o mostră de-a tuturor incompetențelor ăștia. A făcut o comisie asta cu procurorul Picecox, da? Atâta mârlănii, nu că gafii, mârlănii, drag, mârlănii adevărate și în acest domeniu. Comisia aceea făcută, împinși, hai că trei, au trecut concursul, acel rurac. Cum, băi, să nu ai în vedere imaginea acestor, un viitor coșcojea șef prin procuratura Picecox? Deci, cum să nu ai în vedere, deci, imaginea acestor șefi? Cum va fi credibilitatea după asta? Cum va lucra el cu colegii de acolo? Zic, băi, că noi te știm, că se știu în interior. Te știu, băi, și ne-ai fost și mă înveți tu. Care e eficiență, dragilor? Dacă îl pune pe rurac, îl cunoașteți, eu am îmblat după dânsul numai eu și cu alt jurnalist, doar într-un caz, cum o hărțuiau pe doamna Domnica Manole. Dați înapoi, vedeți atent doar măcar materialele mele. Erau sute de vizualizări, dragă, erau cu acest reportaj despre acest individ rurac. Cu dosarele fabricate împotriva
împotriva doamnei Domnica Manole. Cu aceea gașcă de judecători, ea era un tot un individ acolo, se făcea de râs, mă alunga din sală. Țineți minte, și acest rurac insista, dragă, să fie închisă doamna Domnica Manole, știți pentru ce i-au fabricat acel dosar? Absolut aiurea. Și uite acest rurac, măcar și pentru asta, acest rurac este promovat de șmecherii din acele comisii, nu știu de unde, cum să ajungi tu, băi, dar nu-i accept actele măcar. A ajuns unul din candidați. E bine, azi el și-a retras, vede că cineva i-a spus, încă, eu înțeleg, hapuga, dar cred că îi merge minte. Nu te bagi, băiete, și în generi toți urași ăștia, dacă aveți rahat la fund, cum se zice, schelete în... Nu vă băgați, băi, că o să vă mâncăm noi, jurnaliștii, societatea civilă și toți oamenii trebuie. O să vă mâncăm, o să vă scoatem, o să vă aristăm mai devreme sau mai târziu și vai de capul vostru după asta. Faceți o leacă măcar ca alți șmecheri. Sesti na dno. Până acolo o să vă ajungem. Păcat că se lasă și... Hai să ascultăm aici. Suntem lângă Arcul de Triumf. Ați auzit aceste sunete din Chișinău. Iată doar câteva, nu gafi, dragilor, mârlănii și guvernarea asta, toți, și doamna președinte, că este războiul, că pandemie, care război, băi, ce cu, ați băgat pe rurac, l-ați eliberat, pe topal l-ați eliberat, Damir l-ați eliberat, toți, îmblă Tauber, de grabă toți își face alt și alt partid și o să ajungă în parlament, aici este temerea noastră. Și 90% de probabilitate că ăștia vor ajunge în Parlament și nu vom avea majoritatea pro-europeană și să duci naibii toată a doua oară această poveste de succes cu de integrare. Ăștia vin având majoritate, o să anuleze tot, dragilor. Aici e temerea noastră. Nu că eu faci abstract, eu sunt josan sau nu știu cine... Strigă, Lorena Bogza, Cozer, Rață, foarte mulți, societatea civilă, aici este temerea noastră. O să vină gașta de bandiți la guvernare. Uitați-vă sondajele, mai credibile, mai puțin credibile, mai mari, mai mici, cam spre asta merge. Este neîncrederea în această guvernare de incompetență, tot mai incompetență. Am adus doar câteva... argumente, câteva mostre care sunt în societate, deci sunt în presă, sunt în spațiu public. Nu le născocesc eu. Azi și-a dat demisia această comisie. Păi, dar cum faceți voi comisiile cele? Pentru că este cu ochiul liber, iarăși mă întorc, cu ochiul liber, un măsurariu simplu. Păi dacă tu ai trecut un rurac în etapa finală, ce fel de comisii, dragă, ați făcut voi, Olesea și Litvinencu, care acum își toarnă cenușă pe cap, insistă să fie anulat concursul? Păi, Serioja, băi, du-te băi, de acolo băi, și dă voie la un pațan cât de cât, un student, un jurist să fie cât de cât corect. Băi. Dar să fii cu caracter, cu curaj și caracter. Nu acceptați, dragă, dar dați-i voie din alt, eu știu, alt partid, eu știu, puneți-l pe celălalt Gligor de care tot se zbate, puneți-l pe, eu știu, ca să nu mă acuzați, pe Dinu Plângău, puneți-l pe Dândrin Năstase, băi, la urma urmă, puneți-l să iei curăț rahatul de acolo, puneți-l pe, nu știu, hai, alți juriști, sunt atâția juriști. Nu-i luați numai, luați care eu i-aș, deși am amintit, ăștia care fac gălăgii, care iată, în sens că iau o atitudine, care au o imagine bună în societate, prin acțiuni concrete. Puneți Olesea și Sergiu acolo, acceptați chestia asta, că altfel o să vină, vă zic, o să vină bandiții ăștia șoricei. Și ai să nimerești în pușcărie, că așa ori să-ți pe drept, pe nedrept, ai să nimerești în pușcărie, vei Sergiu Litvinencu. Olesea, concursul ăsta, concursul cela, numai rahaturi face Olesea asta. O făcut concursul cela, țineți minte, era împotriva Domnicăi Manole.
Da, era împotriva domnică Manole, împreună cu Maia Sandu. Era împotriva atunci, concurs, neconcurs. Au făcut concursul acela de oaia. L-au băgat pe, iarăși, ce fel de comisie, l-au băgat pe, l-au trecut pe Stoienoglu, ca ulterior să-l dea tot ei afară, a făcut, că a făcut, ca să mă iertați, ca să spun direct, a făcut rahat, nu gata de-am nu-i bun Stoienoglu. Și, păi și suntem, noi suntem idioți, băi, nu vedem chestiile astea. Nu știu cum să conving și mioriticii noștri, zombii ăștia. Măi, oameni buni, noi am călcat, am făcut asemenea gafe cu povestea aceea de succes în ghilimele a lui Leancă și Filat. Au venit aici și Biden și Merkel, gata, am apucat pe Dumnezeu de, era sfundeșit. Nu, au venit bandiții pentru că așa au făcut al de Leancă și Filat, ați văzut, au făcut gafe, gafe, mai mult decât gafe. Și au venit și ați văzut, hai să judecăm după precedente. Au venit bandiții la putere și au făcut praf din toate intențiile noastre. Exact așa se va întâmpla, măi mioriticilor, măi zombaților. Hai să oprim acești incompetenți. Nu toți, ați văzut, sunt și buni acolo în guvernarea aceea. Dar foarte, foarte puțini. Foarte puțini. Nu mai vreau să mă bag în alte domenii, nu în domeniul ăsta de justiție care este cel mai, nu cu asta am ieșit, iată, apropo, aici în fața acestor locuri sfinte, dacă vreți, eu, de prin 2015, cu acei tineri am foit și eu, am contribuit, am ieșit și am luptat împotriva bandiților, deci, deci pentru o justiție corectă în final. Împotriva celor bandiți de miliarde. Am ieșit cu riscul de a fi arestat. Am avut și eu două dosare fabricate. Băi, Sergiu, băi, Litvinenko, Olesea, o să fiți hărțuiți. Olesea o să-i meșmecher așa, cu Tațu, noi știm pe Tațu care ne-a lungat, era vicecomisar pe aici din miliție și ne-a lungat de aici prin anii 2000 și ceva, ne-a lungat de pe piață. Tațu, lui Olesea. Ai, nu-i bine să amintesc. Nu știu, Olesea o să iasă basma curată, că e foarte șmecheră pațanca asta. Dar tu, Sergiu, sau Spânu cu revenirea bandiților ăștia, ai să fii băgat în pușcărie, băi băiete. Pe drept, pe nedrept, ai să fiți băgați în pușcărie. Hai să, altfel să vă zic, iată măcar așa. Eu nu înțeleg, faceți abstracții de mine, că eu cu platformă, da, că nu știu cine, cu Năstasă, Nenăstasă, cu Slusar, cu din plăcut, dar faceți abstracții, băi, de mutra mea. Faceți abstracții de cei care strigă, toți, indiferent de ce culoare, cu barbă, fără barbă, alb, negru, doamnă, nedoamnă, ascultați argumente, noi vociferăm niște probleme, niște strigăte preluate din societate. Eu așa cred, hai să facem abstracții de cine strigă, cine aduce adevărul, sau discutația că este această posibilitate, nu mai închizi gura la oameni. Ieșiți, comentați, avem dreptate, nu avem dreptate. Eu am venit cu niște argumente, doar câteva argumente. Uitați-vă, hai ca să mă zic că ușor, mai puțin am să vă țin, să tot amintea de aceea declarație de capturare a statului. Băi, nu vor, nu vă pare ciudat, nu vor, dragă, ca numai cu punerea în aplicare juridic, acele declarații care au acceptat-o blocul acum, inclusiv și Maia Sandu, putem rezolva foarte multe probleme cu bandiții ăștia. Foarte multe probleme. Îi arestez și, dar nu, și arestează, nu, îi se duc, poate cu intenții bune arestează, dar fac gafe după gafe. Uitați-vă câte cu partidul ăsta bandiților șor. Ăștia de la, iarăși, ca să amintesc, atunci când era blocul acum, atunci încă trebuia de înaintat juridic, să fie scos în afară legii și respectiv, arestați toți ăștia, dar argumentat juridic. Nu, ei au dat un rahat de interpelare, de foi acolo, de cum se numește în
termeni juridici la Curtea Constituțională, poate intenționat, ca să fie anulată, ca să nu fie acceptată, să nu treacă, să nu... Curtea Constituțională juridică a respins-o, a dat-o, nu știu pe unde, șoricei jubilează, jubilează. Concluzia, dragilor, nu eu, faci să abstrac că vă zic de demutra mea. Noi trebuie să ne mobilizăm, să oprim, nu gafe, dar mârlănie aceste guvernări, că vin putleriștii, vin iectele. Că este altă temă, cum susțin șmecherii ăștia, bandiții și separatiștii. Nu a anulat nici azi subvențiile cele pentru 3 miliarde de lei noi pierdem, așa dacă nu mă înșel, cel puțin 3 miliarde pierdem, pentru că aceia sunt facilitați. Deci, agenții economici de acolo. De ce? Atunci era Plahotniuc, Donor, Amuiac, cineva e la guvernare. Au trecut deja, iată, mai Sandu, ai 2 ani. Ești la înțeamnă și ceva. De ce aceste mârlănii? De ce? De ce nu se rezolva acum problema aceasta, cum îi zicem, transnistreană? Și multe, multe, deci... Dar mă întorc la justiție. Ce vină are, eu știu, Ucraina, războiul, în justiție, când rurașii și toți ăștia, bandiții ăștia stau fugari și ăsta, Litvinenko și Olesea, o să vină la guvernare, o să vină la putere, voi nu credeți că bă, mai aveți timp. Gata, nu aveți timp, dragilor. Ăștia vin, prind la curaj, tot fel de șobeni, vedeți, îi fac tot, fac partide, se regrupează. Noi trebuie să mergem să ne unim toți, și cei care am votat și acolo și dincolo, să scoatem acest rău de pe capul nostru, al tuturor, nu al... că mie nu-mi place. Nu vreau, dragă, la guvernare, la putere, mi s-a propus încă o dată, repet, de 2 ori să fiu deputat. Nu am vrut, nu vreau. Nu știu, tot timpul spun, îmi știu lungul nasului, hai să zic așa, și așa ar trebui să fie. Dacă nu te pricepi acolo, nu te băga, deci descurc-te acolo unde poți să faci treabă bună. Hai să oprim aceste gafe, aceste mârlănii, că deja nu-s gafe și atât trece timpul, pentru că revin, se încurajează bandiții, revin la guvernare. Revin la guvernare, s-au dus în naibii tot fel de acorduri de pro-europene și așa mai departe. O să fie din nou transnistrizată toată republica asta. O să pupi în fund pe putler și pe tăți putlerii care o să vină încolo. Dacă nu o să acționăm de curaj și caracter, dacă nu o să facem pași concreți, nu aiurea, nem. Asta am vrut să vă spun, dragilor, distribuiți și această realitate, acest strigăt, dacă vreți, veniți cu păreri, veniți cu comentarii, nu știu, pentru că este viața noastră, a tuturor, nu a mea. Mai bine, mai mult sau mai puțin, eu trăiesc normal, de Doamne, sănătate. Nu am niciun interes dar suntem pățiți, am trecut, am adus de-ai noștri. Ba, ne-au frecat, să mă iertat, sneguri și ne-au trădat. Ba, pe urmă a venit unul Sturza și-a făcut ce-a făcut. Ba, a venit Voronin, 2 domnii și-a bătut joc din noi. Ba, au venit pro-europenii, tot felul de filați și leancă. Ați văzut, eu nu mint. Și parcă, vă leu, gata, spre europeni. Ba, iată, au venit acum, nu știu de unde naiba, i-au băgat pe ăștia incompetenți. Credeam, poate mă greșesc. Păi, poate greșesc. Hai, poate s-o răpcat de lucru. Hai, poate s-o răpcat de lucru și ăștia, băgați aici de axa Merkel-Putin, așa cum zic experții din afară, ucraineni, ruși, experți buni. Ba, cine a mai fost acolo? Și atât am ajuns că se face ce se face. Și vor veni, vă zic, asta este temerea
noastră, a mea, vor reveni bandiții. Iaca, iaca, prin sondaje, peste tot, dacă mâine faci alegeri, vor reveni ăștia în Parlament și au o majoritate. S-au dus dracului toate intențiile noastre de pro-Europa. Gata, gata. Ați văzut ce a făcut, ca să nu să fiu aici, mai mulți aminte, am fost și cu trădat și de idiotul și la Roșca, și de Chirtoacă și Ghimpu, pentru care am pledat, am crezut ca niște naivi, așa, ca niște zombi, ca niște mioritici. Am crezut, iată. Și au făcut ce au făcut, în leancă, n-am, tot timpul l-am criticat pe cel șmecher filat. S-a adeverit. Din păcate s-a adeverește, iată, și cu strigătele mele din 2015 despre această gașcă a Maia Sandu. Pe de o parte, Maia Sandu se duce, declară, da, sunt niște lucruri bune acolo, dar ce folos din asta dacă o să vină bandiții la putere, o să vină un șoban prezident, o să vină o guvernare și un parlament pro-Putler și o să... Papi, bani și veniți de acolo, s-a dus naibii toată credibilitatea asta. Maia Sandu o să duc într-un ONG undeva și o să lucreze. Și da, am încercat, neau, gavriliță tot o să duc înapoi în Anglia. Da, am încercat, nu știu ce. Și noi să rămânem cu curul pe gheață iarăși. Din nou, vă spun eu, unul din cei ca voi pățiți, de prin 88 încoace, dragilor. Eu am tot dreptul să strig, să spun, pentru că eu... ca foarte mulți din voi. Am fost aici, iată, în această piață, aici în centru, de 30 ceva de ani. Eu am tot dreptul să strig ca cetățean și ca participant și martor activ la toate baricadele. Cât se mai poate să fim mințiți de acești șmecheri, inclusiv de ăștia care se ascund în dosul culorii pro-europeni și mai departe. Concluzionez. Atât. Dacă noi nu-i oprim, nu-i mișcăm, nu ne mobilizăm noi toți să oprim aceste gafe, aceste incompetenți, deci să schimbe, nu vrem anticipate ca muivai de capul nostru, dar să schimbe guvernarea, categoric să-și dea demisia această gavriliță să facă un guvern de salvare națională, cât nu este târziu. Și o poate face Maia Sandu. Nu, și așa e, neau, da, îi pare că l-au apucat pe Dumnezeu iarăși de nu știu ce acolo și o laudă, ia că se pregătește de președinție în România, pe într-un loc de ce o să fie peste 3 ani cu noi. Să schimbe un guvern categoric soluții, un guvern de salvare națională, cu profesioniști și îndeoseb cu oameni de curaj și caracter, care să apuce să rezolve toate problemele, în deosebire în justiție, problema transnistreană, economică, agricultură, vedeți ce se face ca să nu mai trec și la alte teme. Asta ar fi o soluție, la general. Noi să țin, știi, nu fac nimic, dar nici nu dau post. Ia uitați ce face spânul ăsta. Vă spun, cu o justiție corectă, ăsta o să înfunde 100% pușcăria. 100%, ăsta ce mărlănie a făcut el cu contractele și ele de gaz, ce mărlănie a făcut cu acele licitații trucate, atâtea gafe. Nu, dragă, neau, și face acolo moldovenește niște grupări în interiorul ceala, să mănâncă, ci că este o grupare a lui Maia Sandu, una a lui Spânu, iar niște prostii moldovenești de astea, aiurea. Asta am vrut să vă zic, dragilor, comentați și distribuiți acest strigăt, dacă vreți, aceste păreri, dacă vă regăsiți în aceste constatări, reconstatări ale mele și ale noastre, ale tuturor celor care suntem în acest rămă, cum zic eu. Vă mulțumesc și o seară frumoasă vă doresc!